Și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Brawl Stars alături de Freddy. Salut! Da, și am avut foarte mari probleme cu mentenanța, am picat netul. Nu, poveste lungă, nu contează. Dă ready. Dacă cât timp să dați voi like, atunci o să trimite... Stai! Încă n-ai dat like? Eu nu mă mișc de aici până nu dai like. Ai 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, sper că ați dat like. Nu ați spus de meciul. Yes, ai dat like, bravo! Acum nu o să mai pierde meciul, o să fie win. Că o să se miște și Orbit. Pam, pam. Slabe șanse cu Mandy aia să ne bată. Știu, stop, ăsta. Mandy nu-i bună pe apropiere. Dă-i că ai bătut-o easy shit-on. Eu am făcut 0 kill-uri. Wow! Ia că am și Stardro. Mamă, ce Stardro minunat! Da, eu zic să jucăm. Stai ca să ghicesc. Ți-a dat rare sau super rare? Super rare. Voi juca cu Leon pentru că e bun. Stai, one second. Pe cine o să invităm la următorul episod dacă se strâng 50 de like-uri? Vom invita și pe EI, nu întreba cine e, dar vom invita, este un prieten de-al nostru foarte bun la Brawl Stars. Are 35 și ceva de mii de trofee. Da. Ea joacă tu cu Kit și eu cu... Ina mai jucat de mult, sincer. Da, eu vreau să-l fac... Da. Ajută-mă și pe mine să-l duc. Da, mă! Vreau să-l aduc în vreo 100... În vreo 1000 de trofee, 900 de trofee. Mamă, are Star Shelly! Star Shelly? Da. Asta am și eu. Și nu te-ai mirat. Nu scoat... Adică te referi pe asta ca... Nu scoat Buster Shelly, mă. Star Shelly, skin-ul ăla OG pentru... Uite-l ăsta! Easy și ton. Stai că poate și are ultim. De ori în... Stai că... Hai, tacă ești singur. Hai că nu. Ce ai făcut, bobiță? Du-te! Că ce am făcut. Du-te, mă! Sari acum. Nu, are hack. De ce are hack? Bro, cum bă? Da. Nu mai zic nimic. De ce? Mamă, bă. Ce? Nici nu știu ce să facem. Nu am așa multe idei. 400 viață. Ce, mă? Din guriță. Bă, tu ai văzut că am viață? Nu, are hack-uri. Are hack. Stai că dau raid. Are gadgetul ăla. Eu Da, stai că jucăm. A zice să jucăm cu brawler în trofee mici.
Da, în trofee mici. Și eu le iau pe șade. Eu nu prea am probleme de trofee mici. Păi le dă cu de-aia Mai că slab. eu pot. Ai, ok. Sau am idee suave. Ce? Bă, frate. Ce? Ăla-i de trofee mici ai. Am puține trofee pe mine. Da, mă, ai Silver 2 ceva puține gen cadou. trofee. Exact. Da, bă, fraților, bă. Am Silver 2. Silver, bă, trofee Puțin, mici, bă. adevărul e că-s trofee mici. Da. Tio, prea slab pe dinamită. Ești prea slab, da, bă. Nu e ceva genul că am plecat cu șapte la copilul lui Dumnezeu. Hai. Bro! Copilul lui Dumnezeu. Mă bag în Hai, pereți, omoară. că n-are ce să-mi facă în pereți. Vezi că o să te scoată. Știu, dar i-am fraierit. Știu, ca să tragi de timp, nu? Da. L-am bătut. Ce Hai, vrei, bă, fac. și tu, mă? Mai omoară. Asta e exact. Și... Da. Pam. I-am dat stam, bă. Nu. Fugi. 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 Ce Bă, bă? dar de ce fugi? Eu nu înțeleg. Stai, Tu ai mă. 7 power apoi. Yeah! Vezi că am Da, puține trofee? ia de return. Da, puține, bă, puține. Ia, bă, am Știu, făcut. e așa. Băi. Asta e că pot să iau, fac ceva. Stați un pic, dragi abonați. Așa, vom cumpăra asta. Vorbit. Da, Vorbit. ce-i? Ai, știi tu ce închis? Nu, stai, nu joc cu ăsta, nu joc. Tot cu Am shade. puține trofei și pe col. Ce? Sunt puține trofei. Da, nu Nu știu. ceva genul că am... N-am tire 30 pe colt. Vorbit. Da? E rugat ceva foarte important. Ai uitat să-i întreb ceva foarte important pe oameni. Sau să le zici. Ați dat like, oare? Eu te văd acum Da. că n-ai dat like. Te văd. Așa o să pierde meciul dacă nu dai like. Dacă o să dai like, o să fie win meciul, 1 sau 2. Eu zic că se merită. Da, și va mai apărea și Freddy în episoadele următoare, deci eu zic că se merită. Eu, același lucru zic. Care nu vedeți cât de slab joc. Ne vede Da. para. Dar unde e oare para Bang! aia? Pem, o să... Au, au, au. Vedeți pe Buzila. Buzila! Buze! Ăsta. Da, nu se... Ajută-mă! Linguriță! Mai state tot. Deci înseamnă că n-ați dat like. Nu da like înseamnă. Ai... Te las 3 secunde să dai like. Și dacă nu, o să opresc videoclipul acum. 3, 2, 1... Sper că ai dat like. A da like. Că simt. Da, Andrei că a dat like. Te văd, Andrei, Marius, care vă uitați acolo la mine. Vă văd că n-ați dat like. Vă văd, dați. Pe perioada vacanței va apărea câte un episod luni, marți și joi. Stai, nu. Nu, miercuri... Luni, marți... Nu, luni, miercuri și joi, dar miercurea viitoare nu pot. Deci va apărea marți.
Stai, wait! Marți nu e ajunul Crăciunului? Marți, cred că nu. Stai, deci Nu, noi nu. suntem în 28. Joi, vineri, 30... Nu, stai, nu. Nu suntem în 28, Doamne, suntem în Noi suntem în 18. 19. Noi suntem în 19. Mâine, da, scuze. Scuzați-mă pe mine. Deci mâine suntem în 19. Deci astăzi suntem în 18, practic. Până în weekend sunt 2 zile. Cât vine? Că dacă toți ăștia Da, da. pe matematică. 20, pe 25, pe 2, miercuri sau marți e ajunul Crăciunului, cred. Și miercuri a venit Moș Crăciun. Acum cacao cu lapte. Fac ăștia pilați. Bă, bune, bă, ia stai să ne schimbăm și noi brawlerul. Vezi că am dat pe Brawl Ball. Tu își mi iau pe Leo. Nu, mi iau Bibi. Ca să-i distrugem. Și știi ce mi-a dinamită sau tutorial? Dynamite Song. Tutorial. N-ați văzut nimic, oameni buni. Da? Dar de ce nu vezi și tu mai cu viață? Vorbește și tu așa. Da, yeah, happy! Te întreb de unde am skin-ul ăsta? Da. L-am cumpărat acum. O să vezi când apare episodul. Deci tu l-ai cumpărat. Da. Chiar o să fiu și eu curios. Când... Dar măcar zi și mie minutul. Minut 11:50, cam așa. Nu m-am uitat la minut. Te-ai uitat? Am dat gol. Am distrus acolo poartă. E foarte bună pe Brawl Ball. E rapidă și de-aia. Nu trebuia să dai ultimat acolo. Nu! Nu, frate. Yes! Nu te cred. Deci eu nu te cred. Băiatul ăsta e mongra. Are E cel hype. mai bun jucător din Brawl Stars. E cel mai priceput. Nu, e cel mai bun jucător din camera lui. Ce a zis? Ia uite, bă, ce joacă. Am chiar de un... Au chef ăștia de mâncat dinamite. Nu! Să-i liniștiți. Să nu mișcă asta. Nu mai mișcă. De tot bani. Du-te, mă, de aici. Du-te, mă, de aici. Bă, nu! Deci dacă face acest schimă, eu nebunesc. Nu, n-are șansă. Da. Din păcate. Nu, linguriță. Cred că am pierdut. Am pierdut. Stai, nu, n-am pierdut. N-am pierdut. Atenție la neatenție. Yes! Exact. M-am spawnat eu. Pierdut. N-am pierdut. Poate vă ajut și eu. Ce aproape. Ce strâns e Bă, meciul. treceți de timp, că am o idee. Nu? Nu e win-ul lor. Azi nu e. Bine. Mâine. Nu e nimeni. Mă duc. Nu. Yes! Dă-i. Ce nu? Stai. De ce nu? Nu, ce aproape. Dai afară. O să pierdem. E overtime. Nu pierdem. Nu pierdem. Nu pierdem. Yes! E trebuie să nu pierdem. Stai că doar ai recuperat o minge. Cum nu l-am nimerit? Le-am dus. Ce aproape! Nu mai joc Brawl Ball. Am eu o idee. Fix. Și știu fix pe cine să-mi iau. Ok, eu mi-au...
zi, tu pe cine ții? Mi l-am luat pe Rico. Ai skin-ul ăsta hype? Like. Eu încă nu l-am pe Mico. Mamă, pe Nu l-ai? 20 apare Winterfest-ul pe Fortnite. Ne-am dus. De ce? L-au pe ceacul, măsii. Nu. Ceac, în primul Atunci rând, ce? mai are și Master. Atunci da, e clar. Nici pierdut. Bă, dar stai, contează cât are rank. Da, probabil Practic. au dat camp. Da. Că poate, cum se zice, că el totuși poate are decât 500 de trofee și a jucat toată viața lui. Bine, toată viața lui prea mult, știi? Dar te-ai prins tu doar ranked. O să ne Deci cum vine bată! asta? Că au venit toți aici, nu? Am bătut. E 4 HP. Chestul nostru, adică. Du-te, bă, de aici! Nu! Atunci, Îl ai și tu pe Vorbi- ceac? nu prea știu cum se folosește. Stai, cred că Îl iei l-am. tu? Nu l-am. Cum nu-l ai? Nu l-am! Eu nu știu cum se folosește. Știi tu cum se folosește? Să-mi zici și mie. Eu l-am Chiar nu făcut știu. rank 3. L-am făcut rank mare pe Nuls Brawl. Și știi cum se folosește? Da, e foarte Am simplu. arătat. E foarte... Da, pune... Nu, ne-am dus. Mai zi Du. încă o dată. Și pentru mine. Da, ne-am dus. Deci... Da, dacă nu vom câștiga acest match, acest videoclip se va închide. Nu! Serios? Da. Da, n-avem nicio șansă. Ce, mă, what the hell? A durat meciul ăsta, cred că 10 secunde. Da, nu-i de noi, haste-ul, nu-i de noi. Și de cum am pierdut 20 de trofee. Și am eu o idee pe cine să-mi iau. Că deja m-am enervat. Nu sunt. Tu? Iau Bibi iar. Hai pe grupe. Cred că trebuie să-mi iau Dynamite. Dacă câștigăm acest match, videoclipul... Nu, dacă pierdem acest match, acest videoclip se va închide. Chiar vorbești serios, că ai zis și pe haste. Da, acum chiar vorbesc serios. Mamă, vorbește Orbi vreodată serios. Nu, pe bune. Serios. Da. Pasă! Câte secunde dăm gol noi acum? Ce copii! Deci nu se va închide. Aparent, cred că da. Că e bine, de fapt, că câștigăm. Lăsați, bă, că iau eu mingea. Pam! Ma! Man. Deci, videoclipul continuă. Aparent, da. Nu, până iau ultimul star drop se continuă videoclipul. Serios? Da, mai am doar 2 win-uri. Hai, stai câte minute ești acolo la videoclip? Am 20 de minute aproape. Bă, mai lasă până la o jumătate de oră. Nu se uită lumea. Bine, nu, mie îmi plac videoclipurile. Nu, și mai Da, dau și mă, like-urile. dar ție-ți plac că le alungi la youtuberii de 30 de miliarde de abonați. Care se uită cam toată lumea. Mie îmi pasă doar ca să mă uit, sincer. Bangs. Da, dacă pierdem meciul ăsta o să închidem.
Deja trebuie să închizi filmare. Nu. Trebuie să fie deja ca rece. Filmarea. N-avem nicio șansă. Știu. Sau, există un sau. Da, mă Viața bate. asta. Mă bate asta de măstic. Dar că-l bate de stric. Bă, Orbit, Da? să-mi dai și mie canalul tău de YouTube pe WhatsApp. Da. Cream că-l știi că ți l-am mai dat. În fine. Nu știu să... Nu! Cum vei posta acest video? Mâine sau azi? Poftim? Cum vei posta acest video? Mâine sau Acum, azi? instant după ce îl termin, mă bag un pic să editez la el și... Da. Am înțeles. De ce jucăm Brawl și nu jucăm? Bine. Pa, pa. Duo direct. Nu, până... Mamă, bine, hai că mai bag și eu 2 meciuri ca să terminăm mai repede. Că deja nu se uită lumea, nici măcar la 10 minute nu o să se uite. Bă, eu o să dau și like. Și să lase acolo un comentariu. Stai că îl bag pe YouTube Kids, că se uită mai multe persoane. Bă, bagă și pe YouTube normal. Ca să mă uit și eu. Ok. Bagă-l pe ambele, că vreau și eu. Adică să bag și unul pe YouTube Kids și unul pe... Da, va dura o oră. Ai, Doi! Zbang! uite mai gen. Dar practic Bang! asta pe Bibi n-ar trebui să dea mulțimi, că practic îl tai. Da. Repede la bătaie! Zbang! Aoleu, ce slabi suntem. Bine, Eu bă. le trag toate cuvintele. Blang, blang. Bine, mă. Blang, blang. Bun, bun. Că noroc are copilul lui Dumnezeu. Ne bate. Nu mă bate. Da, îmi pare rău, oameni buni, n-avem nicio șansă. Așa că sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați de like, subscribe dacă îl vreți să mai vedeți pe Freddy în videoclipuri. Și să aveți o zi minunată în continuare și pa, pa!